Bani ce bani. Asta e ambrozie. Și ea azi, mâine o să producă polen. Și o grămadă de suferință la o grămadă de chișinăuieni și chișinăuiene, inclusiv persoane care au votat pentru dumneata. Vrei să rămâi cu un singur mandat? Sau să faci față unui referendum de rechemare din funcție? Strada Bucovina, între Râșcanii, Chișinăului, Ciocana și Stăuceni. Toți oamenii ăștia sunt supuși riscului de a inhala polenul ăsta. Și dacă nu-s alergici la polen, iată au praf, nisip de Sahara, care le vine aici luat de vânt sau de roțile mașinilor și le vine direct în ochi sau în plămâni. Uitați-vă, strat gros de praf, de nisip, pe strada Bucovina, acolo unde am filmat acum o lună iaz la prima ploaie. Se face iaz aici pentru că nici azi gratele cele de evacuare a apei de ploaie nu sunt curățate de gunoi. Dune de nisip. Deșertificarea e de la marginea Chișinăului. Aici sunt 30 de centimetri strat de nisip și de prundiș. Ambrozie. Praful cât casa. Compromițător pentru promisiunile tale electorale, pentru platforma ta politică, pentru tot partidul pe care îl reprezint. Compromițător pentru Smart City și ce altceva mai fluturai în campania electorală. Uite cât praf, cât ambrozie. Uite cum arată niște gratii care ar trebui să fie curate, dezgolite și eventual să nu fie găurile astea de-a lungul drumului, că pe aici poate să meargă întâmplător un biciclist. De acolo mai merg pietonii. Dacă nu-i junglă, pe partea aceea nu poate să meargă deloc. Aici e o groapă, dar e acoperită cu un cauciuc. Aici e junglă, poți iei toate căpușele de pe lume. Ambrozia stă chiar pe trotuar, nimeni nu a mers cu coasa pe aici niciodată. Ștufele astea tot nu au fost tunse niciodată, deci bicicliștii, trotinetistele nu poate să meargă pe aici, pe prima bandă. Pe motiv de nisip, pe motiv de gratii de-a lungul drumului, pe motiv de vegetație care iese mai mult de un metru în drum. Deci strada Bucovina, marginea capitalei, arată într-un hal fără de hal. Ivan Ceban și dragă guvernare din capitală și din țară, vă rog să interveniți. Salvați-ne când ne înnecăm în nisip, în praf.